acum. Începi. Ba nu mai, că-mi pierde cheful. Salut, prieteni, vă salut din satul Murighiol și o mașină trece. Salut, prieteni, vă salut din satul Murighiol. Asta este brațul Sfântul Gheorghe. Am prins o vreme foarte frumoasă, bate vântul și plouă, dar noi ne ducem cu barca. Și o să și învățăm. O să înceapă lecția acum. Căile respiratorii sunt reprezentate de cavitatea nazală, faringe, laringe, trahee și bronhii. La cavitatea nazală întâlnim fosele nazale, două spații simetrice, sunt situate la baza neurocraniului, deasupra cavității bucale. Aici spune că sunt la baza craniului, ceea ce nu e normal. Sunt la baza neurocraniului. Din cavitățile nazale, aerul trece prin faringe. Faringele este o răspântie între calea respiratorie și cea digestive. Faringele este comun pentru cele două căi. Laringele are dublă funcție, respiratorie, dar și fonatorie, prin corzile vocale. Trahea arată ca un tub și continuă laringele. Are o lungime de 10-12 cm. Țineți minte de la lecția trecută că în spațiul 5 intercostal are loc o expansiune sistolică a peretelui toracelui în dreptul vârfului inimii. La nivelul vertebrei T4, trahea se împarte în două bronhii. Prin hil, acestea pătrund în plămâni și formează arborele bronșic. Evident că plămânii sunt principalele organe ale respirației. Au o capacitate totală de 5.000 de ml de aer. Fiecare plămân este acoperit de o seroasă numită pleură. Pleura are două foițe, una parietală și una viscerală. Cea viscerală este spre interior, iar cea parietală este spre torace. Între cele două foițe se găsește lichid pleural. Inițial ne-au spus că trahea se împarte în două bronhii, dar mai corect este că trahea se împarte în două bronhii principale. Bronhiile principale se divid în bronhii, iar bronhiile în bronhiole. Ultimele ramificații ale arborului bronșic sunt bronhiolele respiratorii, de la care pleacă ductele alveolare. Ductele alveolare se termină prin niște săculeți alveolari. Pereții săculeților sunt împărțiți, sunt compartimentați în alveole pulmonare. Acinul pulmonar este format dintr-o bronhiolă respiratorie, ducte alveolare, săculeți alveolari și alveole pulmonare. Acinul este unitatea morfofuncțională a plămânului. În figura 95 este reprezentată rețeaua de capilare, care împreună cu pereții alveolelor formează membrana alveolo-capilară, membrana respiratorie la nivelul căreia au loc schimburile de gaze dintre alveole și sânge. Respirația înseamnă schimbul de gaze dintre organism și mediu, oxigen și dioxid de carbon. Din punct de vedere funcțional, respirația prezintă ventilația pulmonară, difuziunea oxigenului și dioxidului de carbon, transportul celor două gaze și reglarea ventilației. Ventilație pulmonară înseamnă deplasarea aerului în ambele sensuri între alveole pulmonare și atmosferă. Difuziunea gazelor are loc între alveolele pulmonare și sânge. Transportul gazelor este prin sânge și lichidele organismului către celule și de la celule. Noi putem respira datorită diferențelor de presiune dintre aerul atmosferic și cel din plămâni. Într-adevăr, așa cum zic ei în fragmentul de aici, ajută și mișcările cutiei toracice. Însă diferența de presiune între plămâni și atmosferă și tendința de a se egala acele presiuni ajută la respirație. Dimensiunile plămânilor pot varia prin distensie și retracție în două moduri. Primul mod este prin mișcările de ridicare și de coborâre ale diafragmului, care alungesc și scurtează cavitatea toracică. În inspirație, diafragmul coboară și plămânii au loc unde să mărească, iar în expirație, diafragmul urcă. Al doilea mod prin care dimensiunile plămânilor pot varia este prin ridicarea și coborârea coastelor, care determină creșterea și descreșterea diametrului anteroposterior al cavității toracice. Respirația obișnuită de repaus se realizează aproape în întregime prin mișcările de ridicare și coborâre ale diafragmului. În poziția de repaus, grilajul costal permite sternului să se apropie de coloana vertebrală.
Când grilajul costal se ridică, acesta proiectează înainte sternul, care se îndepărtează de coloana vertebrală și așa se mărește diametrul anteroposterior cu aproximativ 20% în inspirația maximă față de expirație. Mușchii care ajută la ridicarea grilajului costal se numesc mușchi inspiratori și sunt în special mușchii gâtului, iar mușchii care determină coborârea grilajului costal sunt mușchii expiratori, de exemplu mușchii drepți abdominali. Între cele două pleure ale plămânului este o presiune numită presiune pleurală. Presiunea pulmonară este cea din plămâni. Nu încurcați presiune pleurală cu presiune pulmonară. În mod normal există o sucțiune permanentă a lichidului dintre cele două foițe pleurale, ceea ce duce la o presiune negativă la acest nivel, în orice caz mai mică decât valoarea celei atmosferice. Presiunea pleurală variază în funcție de fazele respirației. Presiunea alveolară, așa cum spune și numele, este cea din interiorul alveolelor pulmonare. În repaus, când glota este deschisă, glota adică orificiul acesta de aici, aerul nu circulă între plămâni și atmosferă, pentru că în acest moment presiunea în orice parte a arbului respirator este egală cu presiunea atmosferică, considerată 0 cm coloană de apă. Pentru ca aerul să pătrundă în plămâni, presiunea în alveole trebuie să scadă sub presiunea atmosferică, să fie cu minus, ca presiunea pulmonară să tindă să se egaleze cu cea atmosferică. Aerul se intre până ajunge la 0 cm coloană de apă. Astfel, în timpul unei inspirații normale, presiunea pulmonară ajunge la minus 1 cm coloană de apă. Această presiune negativă ușoară este suficientă pentru ca în cele 2 secunde necesare inspirației, deci inspirația durează 2 secunde, în plămâni să pătrundă aproximativ 500 de ml de aer. În timpul expirației, procesul este invers. Presiunea alveolară crește la aproximativ plus 1 cm coloană de apă, ceea ce forțează cei 500 de ml de aer să iasă din plămâni în cele 2-3 secunde cât durează expirația. Deci la expirație presiunea din plămâni este mai mare și aerul tinde să iasă. Expirația durează 2-3 secunde, ceva mai mult decât inspirația. Forțele elastice pulmonare ajută la expirație. Aceste forțe se mai numesc și forțe de recul. Sunt 2 tipuri de forțe, cele elastice ale țesutului pulmonar și forțele elastice produse de tensiunea superficială a lichidului tensioactiv care căptușește la interior pereții alveolari. Acesta se numește surfactant. Surfactantul căptușește și alte spații aeriene pulmonare. Tensiunea superficială a apei este foarte mare și tensiune superficială înseamnă forța aceea care tinde să micșoreze suprafața de contact dintre lichid și gaze. La interfața dintre lichid și gaze, tensiunea superficială tinde să micșoreze suprafața de contact, iar surfactantul scade tensiunea superficială a lichidului și astfel nu se colabează alveolele. În fine, forța de tensiune superficială se adaugă elasticității țesutului pulmonar și favorizează expirația. Restul lecției o vom discuta săptămâna viitoare. Haide! N-ai făcut asta de ani de zile. Hai! Nu se rupă cu mine. Hai! Dar știi că trebuie să zici ceva. Dați like pentru asta. Mamă! Încearcă o dată. Oleu, nu mai vreau. Încă o dată. Na, încă o dată, stai. 1, 2, 3. Mai încearcă. Nu pot. Gata, m-am plâns. Așa, și acum? Dacă ți-a plăcut acest videoclip și ai învățat ceva din el, nu uita să dai un share. Și cum altcumva să fii pe față când postez un nou videoclip decât apăsând pe butonul de subscribe.